mult mai în siguranță. Am gândit-o ca pe o chestie pe termen mediu sau lung și cred că ăsta este cuvântul, mult mai în siguranță. În primul rând am avut o colaborare foarte frumoasă cu doctorul soției la recomandările dânsului și ne-am interesat. Foarte mult timp am citit în diverse publicații și pe internet. Am zis că este cea mai bună alegere. Nu cred că au durat mai mult de 24 de ore de la naștere. Am primit rezultatele procesării pe e-mail și prin SMS. Din punctul nostru de vedere, nu au fost probleme. Este ca o afacere bună, avantajos pentru ambele părți. În cea mai mare parte ne-am gândit la ei și am luat în calcul și această posibilitate în cazul în care, Doamne ferește, se întâmplă ceva să le putem folosi și noi. Cred că ăsta este cuvântul potrivit. Ar fi mai multe motive. Unul dintre ele pot să spun că a fost profesionalismul. Nu am întâmpinat niciun fel de probleme. Echipa noastră a fost alături de noi, bine, mai mult de soție decât de mine și aș putea, cred că este o chestie care atârnă în balanță și prețul care ni s-a părut nouă în regulă, având în vedere că avem și 3 copii. Discounturile au fost ce trebuie, în plus de asta prețul de stocare nu este foarte mare, este chiar ce trebuie și sunt în România celulele acestea care zicem noi că contează cel mai mult.